Of, steluță! Floare de câmp uscată, cine ne mai ceartă? Fă că am parcat mașina pe trotuar. Zi, bre, mama, e bine așa? Păi și cum să zic altfel? Bine, bre, mama, atunci așa e bine? Steluță! Cine-i mai învață pe copiii ăștia carte? Steluță mai bine ca tine. E bine, bre, mamaie. Dar cum să zic așa mai tare? Cum? Păi, bre, mi-e și mie rușine că se uită lumea la mine așa, pe 50 de lei. 50 de lei, bre, că ăștia-i neam de profesori, e sărăcii. Hai să rămână, mamaie, să trăiești. Și vezi că ai o datorie la mine de 100 de lei, nu te-am uitat. Hai, pa! Unde sunteți? Nu știu, mai avem un pic și ajungem. Cât că am înghețat aici de frig. Nu știu, vreo 2-3 minute. Ok, Cristi, tu pe unde ești? Tata, unde suntem? În Rahat până în gât, nu vezi ce aglomerat e? Întârzi puțin că e super aglomerat. Nu puteai să pleci și tu mai devreme. Da, chiar. De ce mă cerți pe mine? Ce asta-i pe ăștia care ne ține șantier de 2 ani? La muncă, bă, nu mai stați pe TikTok. Închide imediat geamul ăla că te pleznesc de unde te vezi. Nu ați pare normal să stea degeaba în timpul programului? Nu, dar mor de frig. Intrăm fără tine. Intrați, vin când noi veni. David a ajuns? Păi nu e cu voi? De ce să fie cu noi? Că sunteți prieteni. Aha, deci nu sunt singurul care întârzie. Ăla ce scuzare, că vine pe jos. Sunați-l să vedeți pe unde e. Dar tu de ce nu-l suni? Știi că nu mai vorbesc cu el de când s-a apucat de prostii. Poate pentru tine sunt prostii, pentru el pare că nu. Atâta vă zic, nu vă luați după el că nu mai avem ce discuta. Bine, mami. Ați luat flori? Noi am luat. Bă, ați văzut ce s-au scumpit florile? Dar ai luat. Da? Da, noroc că am trecut pe lângă un cimitir și am luat 2 proaspete. Stai că se plin de vase ca căpii la 2 flori. Te-am auzit, să știi. Păi nu e așa? Tata, am muncit pentru banii ăștia. Noi am muncit pe dracu. Mai aveți mult că paralizăm aici. Vreun minut. Gata, pornim. Unde pornim, mă? Mai trebuie să iau ceva în afară de flori? Să aveți ceva negru pe voi. Tata, unde e pixul ăla? Care pix, mă? Ăla negru. Ce să faci cu el? Trebuie la acolo unde mergem, la Priveg. La ce? La ăla unde mergem noi. Priveghi? Așa. Cu cine te-a făcut maică ta, mă? Sunt înfiat? Zile că ai uitat să pui ceva negru pe tine. Am uitat să spun ceva pe mine. Negru, mă. Negru. N-are nimic. Și așa văd că n-avem nimeni. În afară de obocitoare. Bună! Hai să intrăm. Haideți! Bă, ce naiba? Vorbește frumos. Închide-i naibii sunetul. E David, ci că întârzi 5 minute. Din partea mea poți să-i spui să nu mai vină. Bă, dar ia-i odată sunetul ăla. Las că nu se trezește. Stai că e Cristi. Ia zi, mă.
Bă, am mutat capela? Cum să mute, mă? Păi nu mai văd. Uite-o, bă, în fața ta. Ah, ok, hai, pa. Băi, ai grijă cum te comporți, să nu mă faci de râs. Da, bine. Unde sunteți, mă? În capelă. Eu sunt în capelă. În care capelă? În asta din fața mea. Ce vezi, mă? Bărbați. Femei nu sunt? Ba da, sunt și femei. Ia întoarce-te. Păi v-am zis, mă, că am mutat capela. Mamă, bă, ce șmecherie de capelă. Bă, tu ești tâmpit, ai puțin respect. Dar ce am zis? Lasă-l în pace că n-ai ce să-i ceri. Unde-i doamna? În fața ta ești chiar. De unde știi că e acolo? Păi, unde poate fi dacă a murit și ne-au zis de la școală că-i depun corpul azi? Și capul unde? L-a luat David să-și facă veioză. Dar de ce ar conta cum e așezată? Ca să știu unde să-i vorbesc. În stânga sau în dreapta? Eu știu că de obicei mort o să cu capul în partea stângă. De unde știi? Păi așa am văzut în filmele americani. Păi vezi că ești prost? De ce, mă? Americanii sunt catolici. Bă, deci unde-i vorbesc? Vorbește și tu pe mine și o să fii sigur că nu greșești. Și ce îi spun? Cum a ajuns băiatul ăsta în grupul nostru? S-a prietenit cu Matei și cu Sebi anul trecut când tatăl lor i-a dus pe toți la nevărsi. Bă, eu vreau să zic ceva profit, dar nu pot așa, prin lemn. De ce acoperi cociugul? Păi dacă ar sărmana femeie, cum să o las eu capacul deschis? Îți dai seama că arată fața ei? Ca un zombie. Vai, ce amuzant. Și vezi că se zice coșciug, nu cociug. Hai să avem puțin respect, că totuși a fost o profă bună. Bă, deci să mor eu dacă am învățat la bio ceva în anii ăștia. Mă întreb dacă ai învățat ceva la vreo materie. Da, la mate. Cât fac, mă, doar 5? Hm? 2 ori 5. Șapte. Bravo! Ai reușit! Mama, ai că mai am una bună și gata. Da. Ia uzi. Of, steluța mea! Cine le mai bagă mințile în cap la copii ăștia? E bună? Hai, că dacă e bună, mai ai să-mi dai doar 50 de lei. Hai că mă duc și eu să mă schimb și mă întorc mai târziu. Hai, pa! Oh, salut! Oh, hai noroc! Salut! Salut! Hai, salut! Salut! Ia uite și pe ăsta, a adus 3 flori. Păi și câte să iau, mă? Și așa nu mă vede. Ce să iau, buchet de mireasă? Trebuia să aduci două, așa se duce la mor, număr par. A, păi de ce nu zici așa? Să le porți cu plăcere, mamaie. Ce glume bune, nu vrei să te scriu la ai umor? N-ai ce să faci cu el. Și-a prăjit creierul. Ce e, Sandra, te deranjez? Nu,
Nu, deloc. Cine l-a chemat pe ăsta? Eu cred că Sandra e spărată că n-ai vrut să fii cu ea. Poftim? Al prost. Eu să vreau să fiu împreună cu unul care fumează și rocker pe deasupra. Majoritatea fumează la școală. Nu, ce fumezi tu? Băi, gata, cred că ați uitat unde ne aflăm. Hai să avem puțin respect pentru locul ăsta. Și pentru profa de bio. Eu cred că e fericită acolo unde e. De ce crezi asta? E cu prietenii ei. Viermi. Doamne, ferește, cu ăsta să fiu eu? Mai bine mor virgină! Băi, eu n-am făcut prea multe ore cu ea. Dar aici dau dreptate lui David. M-a terorizat cu viermi și omizile ei. Mai țineți minte când a venit cu Rămaia la școală să ne arate cum se deplasează și după aia a furat-o Cristi? Da, băi, și după te-ai dus la pescuit cu tactul. Bă, de să mor eu, singurul pește care l-am prins în viața mea a fost cu Roma aia. În acvariu bănuiesc. N-am acvariu, n-a vrut tata să-mi cumpere niciodată. Îi plac peștii doar că se zbat în undiță. Mă, una peste alta, noi ce facem aici la priveghiul babetei? Bă, eu vreau să vorbesc cu ea. Poți să te întreb ceva? Voulez-vous parler avec moi? Ui, Păi parcă nu vrei să vorbești cu mine. uite că m-am răzgândit. De ce o faci babeta pe doamna profesoară? Păi dacă e, Era? era. Bă, dacă mă mai bine, nu era așa bătrân. Asta cred că e poza de la nuntă. Hai, gata! Despre morți numai de bine, zice o vorbă. Dacă treceați și pe la școală, știați și sensul. Nu sunt de acord cu felul în care vorbește David, dar trebuie să recunoașteți că n-a fost prea iubită. Cum adică? Eu am iubit-o. Felul ei de a preda m-a făcut să învăț o grămadă de lucruri pe care nu le știam înainte. Ia zi-mi cum se deplasează râma. Într-adevăr pe Cristi, că l-a avut mai mult timp să o studieze. N-am avut timp, că am băgat-o repede, nac. Ai băgat un rumanac. Da. Jură-te tu că ai băgat rumanac. Ia uite cine ne învață să ne comportăm în biserică. Nu-i frumos să te juri aici. Păi, eu cred că Stani nu se leagă singur la șireturi fără ajutorul lui taică-su. Ba da, vrei să arăt? Era o figură de stil. Hă? Nu știi tu de astea. Am puțină treabă, revin imediat. Dacă te duci să te pișim și eu. Nu mă, am eu altă treabă, tu stai aici. Sau du-te, pișe-te dacă vrei. Ce treabă ai, bă? Zi, bă, ce treabă ai? Când te uiți la băieții ăștia, ai zice că am ceva în cap. Da, n-ai să vezi, sunt proști rău de tot. Adică de ce-s prost? Păi tu nu bănuiești unde s-a dus David? S-a dus să pișe fără tine, fraiere. Nu cred, de ce ar face asta? Doamne ferește ce colegi avem. Rugați-vă să vă lase părinții moșteniri pe care nu le puteți cheltui, că altfel nu vă văd bine în viitor. Dacă ai nevoie de ochelari, la un preț promoțional, te ajută tata. De ce râdeți? A zis nu vă văd bine în viitor. Păi da, în viitor, când o să aibă nevoie de ochelari, să vorbească cu tata. Sau cu maică ta, ca să vorbească ea cu taică tu. Au dreptate, fete. Chiar sunteți proști. Măcar unul dintre voi a mai răsărit. Cine? Deci până la urmă David s-a să se pișe fără mine? Băi, tată, de ce n-ai venit mai devreme? Știi că nu vreau să mă vadă colegii. Hai dăm sapa aia să o ascund. Pentru cine s-a prins? Pentru profa de bio. Dar cât se mai pișe ăsta, că dorm aici? Nu știu, mă, dar m-a luat și pe mine. Bă, să n-ai un WC în capel. Urât așa. Eu am fost înainte la WC. Nu mai fi așa supărată. N-ai ce să-i faci. E alegerea lui să-și o asume. Știu că n-ar trebui să mă intereseze, dar strică cheful de fiecare dată când face lucruri de genul ăsta. Adică dacă nu era în grup cu noi și nu îl vedeam, nu mă deranja, dar acum trebuie să fiu prezentă de fiecare dată când își face rău. Uite, iarăși are secrete la telefon și parcă văd că pleacă fără să spună nimic. Eu n-am nicio problemă să nu mai stăm cu el dacă tu vrei. Dar mi se pare că nici așa nu-ți place. Clar nu mai vreau să am de-a face cu el, adică 100%, dar voia să-i zic în față că nu e ok ce face. Atunci du-te. Nu e nimic greșit să știi. Bă, dar nu mai stăm mult aici. Râdem, glumim, dar mă și piși pe mine. Și mi s-a făcut și foame. O colivă nu-i pe aici? Plecăm imediat. Stați să vorbesc ceva cu David. Revin. Aoleu. Stai un pic. Ce faci cu lopata aia? Când mai am timp liber,
El m-a ajutat pe tata să sape gropi în cimitir. Deci tu asta faci când zici că ai treabă? Asta și mai tăiem câte un gazon, mai facem curat prin curți. Ce prindem? Adică tu nu te droghezi? Cine? Eu? Nu, niciodată. Și de ce ne lăsa să credem asta despre tine? Păi era mai simplu de crezut, doar o fac atâția. Plus că mi-era rușine să vă zic. De ce ți-ar fi rușine de faptul că muncești? Păi cel mai șmecher din școală sapă gropi în cimitir cu tasul. Deci, nu mai îmi ții morală? Eu? Nici nu știu ce e aia. Și mă primiți înapoi în grupul de prieteni? Chiar mi-ar plăcea să le devenim prieteni, dar nu atât de apropiați, că nu-mi place stilul ăsta al tău de exprimare. Mă cam faci de rușine. Da, așa cât să ieșim cu toți în gașcă, cred că ar fi ok. Dacă bași o bere, vin cu plăcere. Lasă lopata aia și hai să ne luăm rămas bun de la profa înăuntru. Unde-i profa? S-a evaporat să mor eu. A deschis idiotul capacul că voia să vorbească cu ea și uite ce era înăuntru. Nu am făcut nimic. A plecat ea singură, jur. Or fi mâncat-o viermi. Păi și oasele? Păi viermi mănâncă și oase. Nu știei? Trecând peste idioțenile astea, unde-i profa? M-au sunat acum de la școală. Davide, ia pune mâna și ajută-mă să car sicriul ăsta. Acum. Că trebuie să mergem să o luăm acum. Să o pună în el și să o aducem înapoi la capelă. Hai. Hai. Sandra, deschide. Mersi. Păi eu nu mai înțeleg nimic. N-a murit profa? Hai să mergem la o ciocolată caldă, că nu mai sta până o aduc. Hai că am înghețat de frig. Ziceți-mi, mă, dacă a murit profa. Da, mă, a murit. Eu nu cred. Eu mă întorc mai târziu să văd dacă e adevărat. Dubla 1. Bă, da, ia-mi odată sunetul ăla! Las că nu se trezește. Stai că Cristi, ia zi, mă. Mă, da. Ați luat flori? Noi am luat. Bă, mă, voi ați văzut ce s-au scumpit florile? Fac. Fuck me! Ce vezi, mă? Unde sunteți, mă? De la ce vezi? De la ce vezi, bă? O, salut. N-are flori. Mamă, n-am uitat-o. Dar nici voi n-ați zis. Am zis! N-ai zis. Bravo, bravo.